Ce ai dus și tu, precine bun, în memoria dragului prieten Petrică Moise. Ce ai dus și tu, precine bun, să te întâlnești cu oișor plecat, iar eu să-ți spun, nu mai am cum, cât dor în urmă ai lăsat. Mă uit la șeri și în gând ce strâng, să ce venim ca altă dată, tu să-mi doinești și eu să plâng, cât aș dori să se mai poată. Și salca închișota plânge rugându-se la o minune, să treci pe acasă ca să-ți mețușe pădăria te dejune. Petrică, ți-ai lăsat banatul mai trist, fiindcă el știe bine că nu a fost și nu-i altul să-l cânti așa frumos ca cine. Frace de suflet și omenie, m-ai alinat când m-a fost greu. Acum spun eu ce-mi spuneai mie, să te iubească Dumnezeu. Cu darul tău venit de sus, ne-ai făcut lumea mai frumoasă. Până când Domnul bun ți-a spus că-i vremea să te întorci acasă. Ți-ai trăit viața pătimaș și ți-ai pus inima în cântări și ca lumina pe trei ars, aprins în sfinte sărbători. Nu ce întrebă rai ce faci, dar cred că mulți și-au așteptat. Muzicanți vestiți și dragi să le mai cânți ca în Banat. Cu precinii tăi renumiți, eu cred că, de bună seama, că ați înființat în raiul sfânt o orchestră bănățană. La țambal Mircea Ardeleanu, Luca Novac la torogoată și Nana Flore Armenișanu cu trompeta fermecată. Cu ceai ca efta lângă cine, se cânți de dor în mândru grai, viu nu-i bine, mort nu-i bine, să tremure și iarba rai. Parcă ce aud doinind la sfinți, pe mormânt îmi crește iarbă, și cum înjurei cu minți, cu ochii în lacrimi ce aplaudă. Cu atâția cântece și glume, eu cred că șerii mei bogat, dar de când ce-ai dus în lume, numai banatul-i mai sărac. Păcat, Petrică, că ai plecat, să vezi cum ai și ce-o iubit un festival ți-or închinat, că știi ce mult ce-or prețuit. După cum poate că ai aflat, acu ai casă memorială și un bust în sat s-o răgicat, dar Chișoda-i mult mai goală. Tu ai cântat cu har și știință, cu bucurie pătimașă, cu dragoste și cu credință. Și de asta ai fost fala noastră. Fala Banatului frumos vei fi cât lumea o fi lume, că tu rămâni Petrica noastră și în numele îți va rămâne. Tu n-ai murit, doar ai plecat în lumea plină de iubire, dar tu din viață ai câștigat dreptul suprem la nemurire. Împătimit de poezie, acum ai fi întrebat precis, Văruico, ia să-mi spui tu mie ce mai faci și ce ai mai scris. Îți răspund ca și altă dată că am mai scris, dar le-am pus bine până în ziua așteptată când o să mă întâlnesc cu cine. Fii, Petre, binecuvântat și ogene-ți suflet ostănit, că pentru tot ce ne-ai lăsat o să fi plâns și pomenit. Dar ce rog, dacă mai poți, să ne trămeți neapărat un semn ca să înțelegem toți că nici în șer nu ne-ai zoidat. Acu ce las, Petrică, în rai, cu tot cu dorul meu de cine și o strofă și o tot repetai atunci când civăneai cu mine. Își plânge toamna veșnicia și roind în ochii mei, când văd cum mi se duce viața și n-am ce pune în locul ei.